Cum că trebuie atunci? Nu să te machează, pozează. Ne păstrează în vibe lor. Mi se pare mai bun asta de utilizare decât ce Poate pleacă asta părului. Asta chiar pe local. Acum ne-a făcut de 5 mai sus. Voia nu-i blocat. Geamul. Hai, vine să vezi în față. Aminte noastră să le fi văzut. E blocat. E blocat. Că n-am văzut ce ai zis. Vezi că nu-i închise? Vezi că nu-i închise aici? Stai să-i facă poza copil. Vino cu aici. Nu, te văd aici. Păi faci după și tu, te duci să faci de poza. Lasă și pe băiețel. Hai să uite și la bola repede. Ce vrea el să conducă și el. Gata mă, că rup pe asta. Hai că începi băiețelul, gata. Hai și ala. Hai și la ala, stai așa puțin. E bine, nu? Deci aia. Este, da. Îl lași pe frățior? Hai, hai pe frățior. Hai că păi nici bine. Vezi la mami un pic? Hai, conduci și tu un pic. Și nu am. Da, e. Nu vrea la volan? Firma Man. Aparent de Man au fost produse astea. Și la asta? Hai, da. И тоже прикольные тимшоны. Da, e bun. Da, am făcut amintirea. Până să se desole. Я угости. Давай. După Revoluție. Все, хватит. Получше? Нельзя. Я. Ты его видел? Ну все, началось опять. Ну, может, нормально поговорить. Чего вы нормально язык не можете найти друг с другом, а? Ну, первый начало. Что это за разборки вообще?